Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la o porție de orez cu prune și zahăr ars, un desert gustos și ușor de făcut. Să începem! Ca de obicei, ingredientele necesare pentru rețetă le găsiți detaliate în descrierea videoului. Avem aici, în primul rând, niște prune uscate. Am pus prunele într-un vas încăpător, am adăugat apă peste ele și un baton de scorțișoară și le-am pus la fiert pentru circa 10 minute. Între timp, într-o altă cratiță mai încăpătoare, punem zahărul, aprindem focul pe flacără mică și lăsăm să se topească, supraveghem în timp ce se topește. Zahărul trebuie să capete culoarea chihlimbarului, dar dacă se arde prea tare, va căpăta un gust amar. Când zahărul s-a colorat, adăugăm parte din apa în care au fiert prunele. Mare grijă la aburii foarte fierbiți ce se vor ridica din cratiță când veți turna apa. Nu strică ca la momentul în care adăugați apa să o măsurați anterior cu o cană, așa veți ști cât mai precis câtă apă aveți în cratiță și dacă mai este nevoie să adăugați raportat la cantitatea de orez pe care o să o folosiți. Bun, revenind la firul rețetei noastre, lăsăm să fiarbă apa cu zahăr până ce acesta se topește cu totul în lichid, moment la care adaug orezul, puțină sare, prunele cu restul de apă și o linguriță de esență de lămâie sau de coajă galbenă rasă de la o lămâie, depinde ce aveți la îndemână. Am mai adăugat și 200 de ml de apă, inițial mai pusesem 800 de ml de apă la prune, raportul e de 3-4 căni apă la o cană de orez. Asta e important, mai ales dacă intenționați să gătiți la cuptor ca mine. Dacă fierbeți pe foc, nu e atât de important, întrucât mai puteți adăuga apă la nevoie. Am acoperit cratița hermetic cu un capac și am băgat totul la cuptorul preîncălzit pentru 25-30 de minute. Și iată și orezul nostru este gata, numai bun de savurat. Peste desertul fierbinte am pus 1-2 lingurițe de unt de cocos. Acesta nu este un pas obligatoriu, am amestecat cu grijă să nu zdrobesc orezul și prunele și ne punem fiecare în farfurie că nu mai putem de poftă. O rețetă tradițională, savuroasă și gustoasă. Mie personal mi se pare un pic prea dulce, puteți scade dacă vreți cantitatea de zahăr sau puteți pune mai puține prune. Eu recunosc că am o preferință ceva mai mare pentru orezul cu prune al bunicilor mei, un orez dulce sărat. Am preparat deja rețeta și o puteți găsi pe canal, dar de ce nu? Ambele rețete pot figura cu succes în caietul de bunătăți ale familiei, diversitatea nu strică niciodată. Mulțumesc călduros că ați fost iar azi cu mine în bucătărie. Vă aștept la povești în comentarii. Dacă nu ați făcut-o deja, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul pentru a afla imediat ce public ceva nou. O zi minunată vă doresc în continuare! Bye bye!